seara asta. Bună seara! Bună seara! Așa, vă mulțumesc! Bun venit la Fuck Up Nights Oradea, ediția a 7-a, în sfârșit! Mă bucur să vă văd, mă bucur că e sala plină. Am avut niște emoții, de 2 ani și ceva n-am mai organizat, cu toată situația asta aiurea care a fost. Și ca să ne mai intrăm un pic în atmosferă, haideți să vedem un filmuleț, dacă pornește. Primul Fuck Up pe seara asta. Păi de ce? Înainte mergea. Scoate sunetul ăsta. Păi atunci haideți să mai povestim. Cine a mai fost la un Fuck Up Nights până acum? Vă mulțumesc! Când ați mai fost? De mult! De mult! De mult! Failures everywhere. In business, communications, technology, politics, art. But we're constantly told that failure is wrong, that it's shameful. Nobody talks about it. Well, we do. Fuck Up Inc. is a global movement that helps people break free from the paradigms that limit their lives. We use failure to encourage difficult, vulnerable, and meaningful conversations. Fuck Up Inc. was created in Mexico in 2012 when 5 friends got drunk on mezcal and someone asked, why does everybody always talk about the Zuckerbergs and the Gates of the world, but no one ever shares their failures? Since then, we've worked to share the failure through initiatives that challenge the status quo and transform failure into radical solutions that help people make better decisions. Fuck Up Nights is a global community in more than 300 cities across 90 countries where speakers share their stories of professional failure at monthly events. We help start conversations about vulnerability, authenticity, and empathy in local and academic communities. Fuck Up Enterprise works with corporations, NGOs, and governments around the world to design experiences that change the culture of work. We're working to build safe environments where leaders embrace failure and encourage vulnerability and honesty in ways that foster innovative organizational culture. Fuck Up Media creates content based on life's B-sides, sharing stories that are usually taboo. We are a group of non-traditional creators and radical minds working together to forge new economic and cultural structures. Members of a generation that is challenging the current system. Join the movement. Share the failure. Fuck up the system. Cine a înțeles ce este Fuck Up Nights din filmuleț? Câteva persoane, ok. Deci Fuck Up Nights este o mișcare la nivel internațional, a pornit din Mexic, de la 5 prieteni care s-au săturat de toate vedetele care se lamentau și au zis, haideți să ne plângem și noi, ce greu ne este. Și au început să-și povestească din eșecurile profesionale și au dat seama că este un sentiment foarte liberator. S-au simțit extraordinar de bine și au zis, haideți să lărgim această idee, să facem un eveniment din toată povestea asta. Și așa s-a născut Fuck Up Nights în 2012. În acest moment sunt peste 300 de orașe în care se organizează Fuck Up Nights. În România suntem 7 orașe, iar în Oradea am adus această mișcare în 2019. Și am fost al 3-lea oraș din țară unde s-a organizat acest eveniment. Ulterior, primii au fost Clujul și Timișoara, așa că am fost foarte mândră când am văzut că nici măcar Bucureștiul n-a început înaintea mea. Mulțumesc! Am vrut să intrăm așa în atmosferă cu o mică poveste din partea mea. Cine cunoaște sentimentul acela de când se spune un bang și toată lumea râde în afară de mine?
Bun, deci nu sunt singura din sală. Eu nu recunosc. Și eu chiar dacă mă prind. Și Paul, pe lângă noi, 3-4 persoane, plus Paul. Ok. Mai de mult, cumnatul meu, care este aici în sală, tot îmi spunea că tu niciodată nu te prinzi când spunem bancuri. Și că trebuie făcut ceva, dar ce? Și odată îi vine lui o idee strălucită. O să-ți fac o carte în care o să trec toate poantele, să le citești înainte, ca atunci pe când spunem bancurile să râzi și tu cu noi. Așa că atunci când am văzut această poză cu fac-apuc, mi-am adus aminte de al meu cumnat care mă tot amenința. Încă aștept cartea. Încă o aștept, încă nu-i gata. Am început prima pagină. Da. Încă nu s-au aliniat astrele. Ok. Bun. În seara aceasta, contrar la multor păreri, nu suntem aici să râdem unul de altul, suntem aici să ne încurajăm, să auzim povești motivaționale, să auzim cum invitații noștri care vor vorbi în seara asta au trecut prin greutăți și totuși au găsit puterea să meargă mai departe. Nu ascundem praful sub preș, ci îl scoatem la iveală și eu zic că putem să începem cu primul invitat din această seară. Îi spunem pe scurt E.T., repară biciclete, are un atelier în centrul orașului și a deschis, ghiciți când, fix cu 2 săptămâni înainte de pandemie, înainte de lockdown. Așa că îl felicităm că încă este în picioare, încă are afacerea și îl las pe el să vorbească mai departe și să ne spună din experiența lui. Când m-am pus să mă întâlnesc cu el, am spus că el nu are cu ce să compare această perioadă cu cea de dinainte, că el a deschis fix când a început nebunia, așa că să-i urăm succes, haideți să-l aplaudăm. Bună seara! Mă simt onorat să fiu aici, să vorbesc despre eșecul meu sau despre greutățile pe care le-am întâmpinat în această perioadă. Încerc să nu mă uit aici, că nu am nimic de văzut acum, încerc să am eye contact cu cei care mă ascultă. Pe scurt, da, am început afacerea înainte cu 2 săptămâni, dar ideea s-a născut în 2019-2018 și îmi cer scuze. Da, am un pic de emoție acum. Am venit un gând cu un gând de stârc și târgul s-a prezentat un pic diferit, dar mă regresez. Bun. Eu mi-am cerut să vorbesc primul ca să nu am emoții după alți speaker. De aia zic că haideți, domnul, intrați. Bun, deci, Titi mă numesc. Sunt un mare pasionat al ciclismului, orice tip de biciclete, orice parte a ciclismului, biciclete, sport, mișcare în natură, orice ce este legat de biciclete, putem să discutăm sau aș putea să discut o noapte întreagă despre biciclete. Am avut la un moment dat o idee de business și am avut norocul să depun un proiect de startup în 2018 și am fost norocos că am și câștigat acest proiect și puteam să încep proiectul, să zic așa, sau cariera mea de antreprenoriat. În 2019, cu multe ani, am început să contorizez toată afacerea. În 2020, în februarie, am deschis pe strada Primăriei, în prima locație, unde am avut și atelierul. În 2 săptămâni s-a întâmplat ce s-a întâmplat.
Nu am avut nicio idee cum o să fie perioada respectivă, pentru că niciodată nu a zis nimeni cum să te comporți într-o asemenea perioadă. Ideea serviciului era să reparăm și să recondiționăm biciclete. Deci, în plină pandemie, toată lumea e curios să aibă o bicicletă restaurată sau reparată. Dar cum s-au ridicat restricțiile, lumea a început să pedaleze sau au mai găsit niște portițe că da, ai voie să ieși cu bicicleta să faci sport și nu ai nevoie de o hârtie A4 ca să ieși afară, că asta a fost regula. Ce a mers prost pentru noi în anul respectiv a fost n-am știut cum să gestionăm perioada respectivă, pur și simplu. Atât. Eu fiind în primul an de antreprenoriat, n-am avut nicio experiență, nu puteam să întreb pe nimeni, că nici alții în jurul meu nu au avut experiență de genul. După asta a fost o perioadă mega ciudată pentru noi, pentru că toată lumea a zis că vai, Iti, trebuie să-ți meargă business-ul, că toată lumea pe biciclete, toată lumea merge cu trotinete, toată lumea afară se mișcă. Și eu stăteam acolo cu atelierul aproape gol, că cine mă cunoștea venea la noi, dar nu toată lumea care au cumpărat bicicletele. Că asta a fost ideea la începutul pandemiei. Toate magazinele, hipermarketurile erau golite pur și simplu pentru că lumea dorea să iasă și era o scuză bună să ieși cu bicicleta, că puteai să faci sport, dar tu de fapt ai ieșit ca să poți să ieși din casă sau... La noi, de obicei, bicicletele este un secret care știm că nu e secret. No. La noi se știe că de obicei bicicletele ajung la reparat când se strică, nu ajung la mentenanță. Deci foarte puține lucrări am avut de recondiționare, să zic așa, mai mult de reparat, dar de la mijlocul anului încolo. Deci aici a fost prima greutate pentru noi, care pur și simplu era așa, o groapă, veneau banii de acasă. No, asta e. Proiectul trebuia continuat, că așa este cu proiectele pe fonduri europene. Plus, era după aia anul 2021, erau golite toate rafturile de biciclete, de piese. Mă gândesc că cine este într-un domeniu care electrice sau electrocasnice sau mașini, știe ce s-a întâmplat pe vremea respectivă. Erau foarte greu de găsit anumite piese și noi tot așa foarte greu am reușit să facem rost de piese care au avut nevoie clienții. Aș merge mai departe. Ce am făcut eu prost? How I fucked up. În primul rând, eu am tratat acest proiect cu neîncredere. Adică știam că fondurile europene, acolo trebuie să fii bazat, trebuie să fii cu un know-how foarte, foarte bine pus la punct și un atelier de biciclete, ce să caute la fonduri europene, ce servicii pot să vin eu și câștig. Asta a fost un eșec de-al meu, să zic așa, care o recunosc și trebuie să mă uit în fiecare zi în ochii soției mele că dar n-am avut încredere niciodată și tot am ieșit câștigător. Celălalt fuck-up care am avut, că nu mi-am făcut temele foarte bine. În ce sens? Am avut un know-how, că lucrez în domeniul din 2011, deci nu pot să zic că sunt neexperimentat sau am încercat să fac covrigi de pe o zi pe alta fără să am un know-how.
Deci știam cum funcționează industria, cum funcționează un magazin, un atelier, dar fiind un pasionat și sămânța asta mi-a fost pus în mine de bunicul meu, care nu m-a lăsat, sau foarte greu m-a lăsat să mă dau cu bicicleta lui, care am în ziua de azi, cumva am reușit să fac rost este în atelierul meu și așteaptă încă să fie restaurat, că nu mi-am făcut temă bine. Din nou. Da, și vreau să continui că n-am făcut temele bine, pentru că aici, pe proiectul respectiv, trebuiau să achiziționez niște aparate, niște scule, anumite chestii care poți să-ți faci treaba. Am cheltuit niște bani, zic eu, serioși, pe niște scule care nu-și scot valoarea, să zic așa, așteaptă să fie folosit, o folosim o dată la o lună sau o folosim la 3 luni, sunt care încă nici nu au fost despachetat. Puteam să fiu mai inspirat, dar eu consider asta un eșec, dar ulterior poți să fii deștept, așa tot timpul, din păcate. Aici nu știu de ce mi-am pus aici o întrebare, cum mă afectează viața personală, nu știu de ce am pus întrebarea asta. Mi-am făcut niște notițe foarte ciudate, dar n-am scris aici nimic. Asta înseamnă că nu mă afectează viața personală. Sau nu s-o prins. Cine? Întrebarea este care viața personală? Da, așa este, așa este. Următoarea întrebare sau liniuță care mi-am pus, ce am învățat din acești 2 ani? Well, ești singur când iei decizii. Asta e unul dintre cele mai grele situații în care te afli, că când iei decizie, de obicei trebuie să suporți consecințele. E dificil, îți trebuie mult curaj, dar dacă ești destul de motivat, atunci ești destul de puternic să suporți și consecințele. Ce am mai notat? Trebuie îmbrățișat eșecul. De asta cred că am luat de la toate videourile care am reușit să mă uit în ultimele 3 zile la Fuck Up Nights și mi-am însușit și eu că da, eșecurile trebuie însușite și cumva trebuie învățat din eșecul. Ce aș face diferit? Asta ar fi ultima întrebare care am pus pe foaie. Aici, iar quote, fucking up is learning. Da, încerc să învăț din greșelile mele, care sunt destul de scumpe de obicei, dar am încercat să învăț și în viața profesională de când am fost angajat și uitându-mă la alții și ascultând pe alții dacă o gafat la un moment dat sau au luat decizii greșite și cumva să învăț din aceste greșeli și să fac eu diferit în viitor. Ce aș mai face diferit, aș fi mai ascultător. Așa la colegii mei, așa la soția mea, așa la prieteni, așa la colegi, așa la cei care au mai multă experiență într-un oarecare domeniu. Am înțeles de la Violeta că am purtat o discuție că cel mai bine să asculți pe ăștia care nu înțeleg nimic despre domeniul tău, că s-ar putea să găsești o nișă acolo care încă nu e exploatat. Și aș încerca să învăț să fiu mai încrezător în mine, care tot timpul, așa încerc să cred că eu sunt cel mai mare critic de-a meu și tot timpul sunt foarte critic de mine și de-aia probabil nu sunt antreprenor și mai antreprenor, să zic așa. Deci, I fucked up, dar I keep it going. So, încă sunt aici, suntem cu atelierul pe Evreile Deportați 67. Nu repar biciclete, că ca norocul am 2 mecanici foarte buni. Încerc să
Da, gașca. Deci, eu fără față, cel mai nou venit cu fața și cel mai priceput mecanic cu jumătate de față, dar așa suntem gașca noastră, că eu ne consider o echipă și mi-e place tot timpul să joc în echipă. Nu m-am considerat individualist și mă consider un jucător de echipă și nu știu dacă e cazul să vă dau un sfat, dar dacă sunteți antreprenor, încercați să jucați într-o echipă. Mulțumesc mult! Mulțumim, Iti! Și prima dată când am auzit cum îl cheamă, de la ce vine? Habar n-am întreabă. Am aflat. Ai aflat? Am aflat. Am scris tot numele. Întrebări. Haideți că vă mai la 10 minute să puneți întrebări. Ce nu v-am spus de la început este că formatul emisiunii este de 7 minute pe un speech. Dar după mai multe negocieri cu IT, am ajuns cu el la 10 minute, așa că... Mulțumesc! Am nevoie că nu sunt vorbitor de limba română, cred că ați simțit. Și eu prima dată traduc, acum mă gândesc, după aia traduc și după aia traduc. E descurcat extraordinar. Sper. Întrebări. Aici am văzut la Paul o întrebare. Da, mulțumim pentru împărtășirea experienței tale. Prima întrebare este, nu trebuie noi să spunem întrebările pe care ți le-ai pus tu, oare? Adică mi-ai răspuns la câteva și mi-ai tăiat-o așa un pic. Eu vreau să întreb totuși, am o întrebare serioasă. Mai consider că e un fuck-up? Pentru că eu am fost client și am fost foarte mulțumit și n-am considerat deloc că sunteți într-o zonă în care puteți să aveți, nu știu, vreo reținere față de segmentul de piață pe care îl abordați, față de, nu știu, v-ați prezentat cu un produs, mă rog, un serviciu onorabil, eu am fost foarte mulțumit. Cam asta e. Proiectul în sine nu este un, nu consider că este un fuck-up. Fuck-up-ul în sine era abordarea mea sau neîncrederea mea în abilitățile mele sau în în climă. Dacă ai vrut să fii primul, Bun. Nu e un fuck-up. Deci proiectul nu este un fuck-up, că am încredere că lumea o să aleagă bicicletă ca și transport alternativ și la un moment dat o să ajungem ca să și restaurăm, care a fost visul meu. Și, nu, restaurarea, nu, Ardeleanu. Visul meu să recondiționăm e un fel de artă. Și la un moment dat sper să-mi pot permite ca să putem să și recondiționăm, să aibă și alții, ca și pe Discovery Channel, că o surprins pe bunicul, tatei, mamei, ce știu eu, vecinul, că o fura bicicleta și de fapt bicicleta nu a fost furată, a fost recondiționat, sau vii tu că, uite, am bicicleta cuiva sau a mea și vreau să o pun la punct. Am avut aici un client care sper că a fost mulțumit. acum ce să mai zici? Dar încercăm să facem o muncă serioasă și chiar dacă bicicletele sună așa copios, pentru mine e de suflet. Și asta are și momentele de fuck-up, dar seara când mergi acasă știi că ai ajutat pe cineva, pur și simplu, și ai rezolvat problema lui, a ei, orice ar fi. Deci, da, răspunsul este nu este un fuck-up, doar că sunt niște chestii care sunt fucked up. Eu îți doresc un singur lucru. Mersi pentru răspuns. Îți doresc un lucru. La un moment dat, să ai atâția colecționari, sau măcar jumătate din numărul de colecționari de mașini care există deja în România, să fie de biciclete vechi, de epocă.
ca să le poți restaura, să le condiționa. Să fie, îți mulțumesc. Alte întrebări din sală? Eu pot și fără microfon, eu. Am un tohan pe undeva. Ceau, Iti. Ceau, Cosmin. Eu pot să confirm multe din ce a zis Paul, pentru că sunt un client fidel și te voi recomanda oricând. Mulțumesc. Pentru că știu la ce folosește acel flipchart care l-ai avut în mână. Am să te întreb dacă este de la o bicicletă deja reparată sau una care este în reparații. Da. Și... Ultima livrată pe ziua de azi. Ok, deci ăla e foarte fain. Este singurul loc, și de-aia întrebarea era scurtă, dar este o remarcă, este singurul loc în care eu am intrat probabil în destul de multe locuri de bicicletă, este singurul loc unde am văzut o fișă de service la bicicletă și la IPI vedeți zeci și sute de fișe de service de bicicletă. Aș încuraja și pe alții care nu mă știu să mă întrebe ceva, să nu fie că Paul mă știe, adică și eu știu pe Paul, și pe Cosmin. Da, ne-am cunoscut acolo. Ne-am cunoscut acolo, nu ne-am cunoscut altundeva. A venit recomandat, așa e? Da. Cea mai bună relație e cea de recomandare. Vă încurajez orice întrebare aveți să-i puneți la ei, sigur are un răspuns. Liniștit. Și cei care nu înțeleg bicicleta, și cei care nu înțeleg cum funcționează un atelier. Eu nu te cunosc, nu o să te întreb despre biciclete, vreau să te întreb dacă intenționezi să deschizi o altă afacere și mai ales când. Ca să știm când vine pandemia asta. E foarte bună întrebare. Am zilnic gânduri ce aș mai face dacă aș fi un antreprenor bun. Nu știu să zic că da, dar nici nu o să zic că nu. Ideea e că eu așa mă gândesc, dacă o faci cu suflet, atunci eșecurile sunt mult mai ușor de digerat. Atâta pot să zic. Și nu am renunțat la acest vis, doar că tot timpul am procrastinat sau am amânat, dar după ani de zile s-au adeverit. Că la un moment dat a fost un vis treaba asta cu atelierul. Mulțumesc. Dacă nu mai sunt întrebări pentru IT, nu mai sunt. Haideți. Haideți, doamne. Important că poți să mai aibă clienți, asta e. Am o bicicletă de 60 de ani, mi-a tatăl Daniel și... Mai convins. Hai cu întrebarea. Soțul meu e mai timid, eu nu sunt. Ne completăm. Soțul meu are o bicicletă de la tatăl lui și are vreo 65 de ani. Și chiar ne gândeam acum când vom merge, din păcate doar Conica, mama sa acum mai trăiește, și o vom aduce. Ne bucurăm că... Vă pot da o cartă de vizită, dar dacă perfect, da, chiar pe da. internet pe Google Velo Melo sau Atelier Velo Melo, atunci vă poate direcționa sau vă pot să dau eu o carte de vizită. Perfect, dacă ai la îndemână, sigur. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și sper că să fie și mai interesant de acum încolo. Mulțumesc, Iti. Dacă erați curioși ce mi-a șoptit la ureche, m-am mulțumit. Iti rămâne cu noi până la sfârșit, așa că dacă o să mai aveți întrebări despre biciclete, despre reparații, dacă vă aduceți aminte din copilărie, că vă dădeați odată cândva pe bicicletă și v-ar place să vă reapucați, vă răspunde la toate întrebările. Bun. Următorul invitat pe seara asta. În această seară l-am invitat în primul rând ca sponsor. Am mai participat la Pack Up Nice, dar doar ca sponsor. L-am sunat ca să vină iar alături de noi la această ediție.
Iar soțul meu mi-a dat o idee foarte bună, de ce nu-l invit să și vorbească? În 2020, la ultima ediție, în februarie, înainte de toată povestea cu acest virus, tot așa eram în căutare de un sponsor pe bere. Formatul la nivel internațional a acestui eveniment este cu bere și Paul tocmai ce deschisese berăria Vers Nova în Borj și m-am dus să-l abordez. Toată povestea a fost foarte comică. În acea perioadă soțul meu avea o infecție și era pe antibiotic. Eu nu sunt băutoare de bere, nu prea beau alcool de fapt. Și m-am dus la o degustare de bere și m-am chinuit cu 5 feluri de bere și nu m-am înțelegea Paul ce-i cu mine. Eu mă chinui atât cu berea aia și de fapt vreau să cer o sponsorizare. Așa că și Paul are aceeași poveste. El a deschis cu 3 săptămâni înainte de pandemie. Luni. El a deschis cu 3 luni înainte de pandemie. Așa că haideți să-i ascultăm povestea. Aplauze, Paul Olău! Okay, second fuck up this time. O technical fuck up. Mulțumesc pentru invitație, mulțumesc pentru prezență. Să știți că Vers Nova nu înseamnă doar Paul Olău. Vers Nova înseamnă, de fapt, un business pornit din suflet, care, într-adevăr, derivă dintr-o pasiune a mea mai veche. Credeam că nu mai spun povestea asta, dar îmi vine să o spun de fiecare dată. O pasiune de-a mea mai veche, de vreo 10 ani, care însemna pur și simplu să fac ceea ce nu credeau mulți că se poate face. Bere acasă, homebrew. Bere acasă când toată lumea face vin. Și oamenii un pic mai normal decât aia care fac vin, distilează fructe, prune de obicei. Așa că, da, i-am dat-o bobul de ors și pe conul de hamei. Și a ieșit bere. Bună, de la început. Că de aici pornește, de fapt, încrederea ce a existat. Ok, ideea e că n-am vrut neapărat să fac un business din treaba asta, dar am avut niște oameni care m-au încurajat și care sunt de fapt parte din motorul a ceea ce înseamnă Vers Nova, asociații mei. Suntem 3 asociați în această firmă. Unul dintre ei sunt eu, care, da, sunt și purtătorul ideii năstrușnice. Și e o firmă care se numește Crius, asociată în Vers Nova, și un amic de-a meu cu soția lui în parte egală, care nu stau în România. Ideea este că ei au zis, chiar poate să devină acest hobby, mă rog, ce-o fi un business. Vorba multă sărăcia omului. Ideea este că atunci când m-a abordat, și nu vorbim de prima dată, ci de-a doua oară când m-a abordat Violeta, m-am speriat. Și am zis, de ce să vorbesc eu de fuck up? Nu cred că-s fuck up. Și m-am gândit apoi un pic. Orice business cred că are o mică parte de fuck up. Poate are una mai mare care nu se vede, sau poate are una foarte mare care se vede parțial, parțial nu se vede. Da. Suntem almost fuck up. Dar se schimbă. Pe săgeți? Ok. Cam așa a început totul. Poza de jos e și un laser. Da, poza de jos e la mine în pivniță, acum vreo 10 ani. Apoi m-am mutat în partea de filigorie. De fapt, prima a fost în bucătărie, de unde m-a scos rapid repejor nevastă mea, că începea să fie lipicioasă toată bucătăria. M-a scos rapid, mirosea bine, dar era lipicios. M-a scos rapid, iar printre primele rezultate sunt astea. Unele veri și acum arată așa, tulburi. Dar cine știe cunoaște, așa că nu se sperie. Și acolo în spate, în fundal, se văd încă butoanele. Să știți că instalația asta e o instalație artizanală, care încă există în berărie și probabil va fi așa acolo mult, poate un reper istoric sau de suflet, cum e bicicleta bunicului lui. Sper să o ținem mult și bine acolo. Parțial funcționează. O să vă explic. Bun. Și a venit momentul în care mi s-a propus, hai să o facem pe bani. E un hobby, poate fi pe bani, adică business, dar un business foarte frumos, un business cu suflet, ceea ce considerăm că este încă, deci la partea asta nu-i facă. Și primii pași
au fost planul de afaceri cu tot ce înseamnă procesul tehnologic și sunt oameni în sala asta care știu despre ce e vorba și mă refer la Ioana, care e un membru din CRIO și a lucrat la proiect, care a lucrat la proiectul ăsta. Puțin, dar am fost în fabrica la buteria. Da, ai lucrat pe anumite segmente. Puțin. Bun. Prea puțin. Trebuia să zici, dar nu știa nimeni. Da, da, da. A urmat un curs de berar. Eu sunt analist teritorial. Eu am studiat un fel de supraurbanism la geografie. Cine știe din geografie derivă chestia asta. Deci a trebuit să mă școlesc un pic și unde să mă școlesc, am fost în Anglia, unde e tradiție în tot ce înseamnă ale, pentru că dacă avem băuturi de bere sau cine cunoaște un pic stilurile de bere, știe că berea englezească e berea de tip ale. Și eu doar aia visam la momentul respectiv, să facem ale. Și asta deja începe să ne introducă un pic în povestea de fuck-up, care de fapt există și nu era foarte vizibilă. Și aici e geologul, când s-a făcut primul pas, respectiv studiul geo pentru construcția care a urmat. E primul pas, de fapt, în ceea ce înseamnă astăzi Bersnova ca și spațiu fizic. Bun. Da, se pare că o să fie mai degrabă o incursiune printre fotografiile care însoțesc istoricul Bersnova și o să mă ajute că n-am acel clipboard ca și IT, dar am folosesc de fotografiile astea. Am continuat să fac bere acasă, am ajuns la peste 100 de rețete care le numeam teste. Soția le numea seri cu prietenii, mă rog, au fost și unele și altele, care după rețete există, prietenii au fost tot mai mulți de atunci. Continuă să crească, pe unii nu-i recunosc la față, că deja sunt prea mulți, dar nu se supără pe mine. Așa? Au urmat niște vizite în care să vedem ce înseamnă în mod adevărat această industrie a producției de bere, în care am văzut ce fac producătorii, care sunt ofertele de echipamente, care ar fi cel mai bun setup pe care să-l aducem la noi în unitatea de producție. Foarte multe studii, foarte multe modalități de a ajunge la același produs. De aici o dificultate foarte mare în a alege. Dar am ajuns până la un moment dat la setup-ul ăsta pe care îl vedeți. Printre ele am mai trecut și pe la München, pe la Oktoberfest, că era în drum și trebuia să studiem și asta, că ține tot de bere. De fapt, nu ne-am dat seama atunci, așa e că nu ne-am dat seama ce importanță poate să aibă evenimentele în industria asta berii. Tot spun industrie, dar mă refer la domeniu. Pentru că ceea ce facem noi nu e deloc industrie, sau vrem să credem că e artizanat pur, atât prin capacitatea pe care o avem de producție, cât și prin abordarea pe care o avem asupra fiecărei rețete și fiecare șarjă de bere în parte, putem spune că e artizanat pur. Când mă auziți că vorbesc cu termenul de industrie, mă refer la domeniu. Oktoberfest a fost un mare exemplu de ce amploare poate să ia cultura berii. Nu vrem să credem că o să ajungem neapărat acolo, dar ne-a ajutat să ne conturăm oarecum drumul când ne-am targetat publicul căruia ne adresăm. Nu e deloc în zona festivalurilor cu multă bere de genul ăla, ci e mai mult în zona muzicii. Bun, și ajungem la primele produse. No Indie Rock și porterul nostru Fear of the Dark. Și din start o să vedeți un logo care poate unii îl cunoașteți, poate alții nu îl cunoașteți. E logo-ul nostru Bersnova cu niște litere ciudățele pentru care putem să-i mulțumim designerului nostru de atunci, care a surprins foarte bine exact ce am vrut noi să transmitem. Acel motto, Rock Your Senses, care înseamnă, de fapt, în traducere liberă, vă scuturim din toate simțurile, dar face trimitere directă la rock, la muzica rock, care e, de fapt, ancora noastră în domeniul ăsta. Ancora noastră pentru că am vrut neapărat să avem un produs cu suflet, pe care să-l putem promova ca atare în anumite cercuri. N-am vrut neapărat să ne limităm, din păcate, oarecum, multe voci au zis că ne-am restrâns, ne-am băgat într-o nișă foarte îngustă, care se pare că eventual, sau în cele din urmă,
a dus la un semi-facat. Bineînțeles că a contribuit foarte mult și perioada tulbure. Ziceai de momentul în care am deschis și noi. Noi am deschis în 2019 cu 3 luni înainte de pandemie. În 2019 noiembrie am primit autorizația, în decembrie am avut primele șarje de bere. Acest No Indie și Fear of the Dark. Cele două produse pe care le-am scos la început. Da, am început să îmbuteliem, am început să... Îmbuteliatul înseamnă că te adresezi deja unui public, da? Ok, nu mai am decât vreo 15 slide-uri. Da, mergem pe repede înainte. Am început să avem reprezentativitate în comunitatea pe care ne-o doream, având o etichetă, aveam o față, da? Am început să avem livrări. Era încă chiar la început, prima și marea mândrie când am ajuns pe rafturile primului magazin. Poate știți Piața Nouă. A fost o mare mândrie pentru noi să fim acolo. Am început să avem tururile ghidate la fabrică, în care Violeta cu Sandu au fost să facă degustare, să participe la o degustare, să ne spună la urmă de fapt că vor o sponsorizare pentru ediția aia de Panca. Și așa că am fost obligată să consume toate berile. Așa. Budoaiele care au ajuns în Columbus, unul dintre primele pub-uri care ne-au luat berea și la fel ne-a adus o mare mândrie și a început munca cu echipa pe care am reușit să avem la momentul respectiv. Ziceai că da, trebuie să fie un joc de echipă. E un joc continuu de echipă, care poate fi mai diversă sau mai puțin diversă și mai fixă sau mai în schimbare. M-a ajutat și fiica mea cea mică și nevastă mea. Am avut prima angajată care a fost un biolog care studia fermentația și drojdie aici, să vedea cum plăcea. Da? Și prima colaborare pe care am avut-o cu un coleg de breaslă din America, din Statele Unite, care a arătat că există foarte mare colegialitate și colaborare în domeniul ăsta. Exact ce ne doream noi. Exact în zona în care vreau să ajungem. Și a venit momentul. Da? Martie. Cu asta pe față. Cu mânuși pe mână. Aveam o poză cu mulți paleți, da. Cu paleți întregi de marfă. Așa a început. Promițător. Și am ajuns aici. 9 baxuri. Câte sunt acolo? De livrare. Așa. Cu six-pack-ul. Din poartă în poartă, la cine ne dădea comanda pe Facebook, pe Facebook luam comenzile. Asta a fost primul impact. A ajuns și la el un six-pack. Da. Și la mine a ajuns. Și la tine. Mulțumim. Mulțumesc tuturor care au comandat în perioada aia, au contat pentru noi. Și noi mulțumim. Restaurantele închise, da, unele complet, unele cu program redus de funcționare, nu mai știu, parcă la început complet, totul. Așa. Magazine, nu eram în magazine, așa. Și după aia, printre perioadele alea, au început să apară festivaluri, în care am început să fim face-to-face cu oamenii, în zona noastră de confort, da? La târguri, la festivaluri de muzică, în care lumea a început pe îndelete. Nu e ca și cum îți ia o sticlă odată, e publicul la care oare simte, nu simte, înțelege, nu înțelege ce îi oferi. Public care stă 3 zile cu tine la un festival și zice, fără aia nu mai pot trăi. Și acolo a început să-i formăm. Și echipa a venit în continuare, a crescut cu Luci, cu Colea, cu Melinda, care și plecat de la noi, a fugit în Tenerife, iar festivaluri, berea care a început să ajungă în mai multe locații și tot mai diversificată, dar tot în zona de Rock Your Senses. Toate denumirile noastre au o legătură sau o trimitere directă către o piesă sau către o trupă. Dacă Highway to Hell, cine ascultă AC/DC știe Highway to Hell, da? Cumva încercăm în continuare să facem conexiunea asta între pasiunea pentru bere și între trimiterea directă către muzică. Da, cu sigla Rock FM la festivalul de la Tuzla. Și apoi mi-am zis trebuie să ieșim cumva din zona asta. Tot mai multe critici care spuneau nu aveți o bere destul de simplă, pe care să o înțelegem. Erau oameni care făceau click cu eticheta, cu denumirea și cu conceptul, cu ideea, dar nu neapărat cu gustul, cu aroma, cu aparența berii, cu modul în care arăta o bere, da? Și atunci, ideea a venit la un moment dat când Violeta, nu asta a fost ordinea în care ți-am trimis pozele.
Ideea a început de aici. Am început să studiem un pic istoria orașului Oradea, mai ales în domeniul ăsta a berii. Toată lumea știe fosta fabrică de bere din Oradea, un istoric interesant. Și acest antet de revistă s-a lipit cumva firesc, natural, când am vizitat Casa Darvaș la Roș și am văzut toate acele etichete de produse și reclame de operă, de epocă, scuze. Așa că am ajuns noi care vreau să promovăm cumva orașul Oradea sau să-l aducem aproape de consumatorii noștri sau să ne apropiem noi de consumatori prin ceva care să evoce istoricul sau arhitectura orașului Oradea, am ajuns la Vulturul Negru. Nici cum nu făcea click floarea de lotus, nu făcea click crișul repede, nu făcea click nimic decât Vulturul Negru. Da, prin ce înseamnă pentru arhitectura Art Nouveau Secession, da, și prin acea imagine pe care toată lumea o știe. Dar faptul că am găsit această imagine pe antetul unei reviste de satiră și umor prin care cetățenii români se puteau exprima în vremea Imperiului, am găsit chestia asta oarecum fabuloasă. Și am zis, hai să facem berea asta, berea tuturor cetățenilor din Oradea, tuturor locuitorilor orădeni, români, maghiari, evrei de care or fi, că toți oarecum se identifică cu imaginea Vulturului Negru, da? Cu Palatul Vulturului Negru, cu revista asta, și așa că am început să facem demersurile pentru o nouă etichetă care se numească Vulturul. După 3 luni de muncă asiduă și pe text, și pe imagine, și pe încadrare, pe tot ce înseamnă pregătirea etichetei, am descoperit că e marca înregistrată OSIM de către Ursus Breweries. Vulturul. E o marcă înregistrată la OSIM de către Ursus pe care o țin la sertar. Nu fac nimic cu ea. Dar ei au cumpărat o veche fabrică, Vulturul din Buzău, și o țin acolo. Așa că din Vulturul a devenit Vultural. Mi-a plăcut atât de mult că n-am vrut să renunțăm la idee și am adăugat după Vulturul AR, adică Vultural, și am schimbat pasărea într-un dresor de păsări. Și așa că Vulturalul a reușit să scoată capul din lume, prezentând o bere de tip lager, o bere blondă, la jumătate de litru, sticla aia care seamănă cu sticla ce exista pe vremuri în fabrica din Oradea, și am început să mergem mai departe și cu berea asta în portofoliu. Și a apărut pe la festivaluri, da? Am dus-o la București. La noi au venit oameni ilustri, cel din stânga, cel din dreapta. Da. Festivalul nostru de toamnă, care inițial s-a numit Oktoberfest, a devenit Rocktoberfest, ca să accentuăm cumva acea apartenență la zona rockului. Continuă festivalurile și niște beri, ediție limitată, care se departajează foarte, foarte tare de tot ce înseamnă prima gamă Rock Your Senses și în același timp duc mai departe ideea de Rock Your Senses. Prezentat în paralel Highway to Helles, care a fost înlocuit cu Vultural, încă din iarnă. Trebuie să vă spun că Vulturalul începe să se vândă din decembrie anul trecut. Și a ajuns în momentul de față să ne ia jumătate din, 80% din capacitatea de producție. Deci dacă există o poveste sau o pildă de ascultat în zona asta, e că aceeași bere, într-un format super nișat, prezentată într-un, nu știu, limbaj accesibil, s-ar putea să fie perceput ca și alt produs și foarte, foarte interesant. Îl vedem deja peste tot în proiectele noastre, inclusiv în proiectele mici de colaborare cu trupele, la evenimente private și la ședințe fotointeresante. Și la slide-ul ăsta, fără să spun nimic pentru el, doar să vă mulțumesc și să vă invit să ne întrebați dacă am mai rămas ceva de întrebat la cât am vorbit. Mulțumim! S-a pornit și microfonul între timp. Mulțumim, Paul, pentru prezentarea. Și acum spune-ne, de fapt, un mic fac-up din perioada pandemiei. Care a fost, de fapt, o chestie? Cum ai simțit tu perioada aia în care ai văzut că dintr-o dată, că tu mi-ai spus că bere
să desfaci sticla de bere. Ca să desfaci sticla de bere trebuie să fii face-to-face. Da. Să Așa te este. întâlnești. N-are niciun farmec să bei. socializezi. N-are niciun farmec să bei singur. Am încercat și ceva live-uri. Nu se auzea nimic, niciun clinker, niciun... Asta e marele fuck-up. Faptul că nu ne mai lăsat să ne întâlnim, faptul că a tăiat elanul ăla care a pornit așa doar de 3 luni și cu toate tururile alea ghidate ce se întâmplau aproape în fiecare weekend, s-a blocat totul, s-a oprit totul din țară. Și mai organizezi acele tururi ghidate. Da, de câte ori e cazul. Acum sunt mai multe concertele, tururile ghidate. Socializare maximă, mai mare. Da. Întrebări? Pune următorul slide, mă începem. Asta e următorul slide. Întrebări din sală, dacă sunt. Hai, Paul, să facem schimb, că este o întrebare acolo și să mă duc cu microfonul. De unde? Bună ziua! Aș dori să vă întreb pe partea de promovare pe Facebook, de exemplu. Mi s-a părut foarte interesant că ați avut cereri chiar tocmai de pe Facebook, adică bună ziua, vreau și eu o bere și unde să fie livrată. Cum v-ați gândit la strategia de promovare și campanie? Am lucrat cu o echipă foarte, foarte pe fază, chiar când am pornit acest business și ne-au spus că ar putea să aibă mare succes tot ce înseamnă delivery, home delivery. Și pur și simplu am început să comunicăm asta prin canalele noastre de social media, că suntem dispuși să livrăm acasă. Chiar și un six-pack. Nu trebuie să comandă lumea o navetă, un palet. Mergeam pentru un six-pack, să le ducem acasă. Și răspunsul a fost prompt și de succes, cred eu. A răspuns la întrebare? Da. Ați avut, bănuiesc, și un buget pe mai multe canale ați abordat, așa sau strict? Mai degrabă tot ce a fost free pe social media. Am început cu Facebook și apoi încet pe Insta. Ai făcut o bere care nu ți-a plăcut? Da, aia ce s-a terminat cel mai repede. Răspunsul la întrebarea asta e tricky. Pentru că pe lângă berile de serie cu care am pornit, și am pornit cu 6 beri de serie care s-au redus treptat din cauza lui domnul cultural, noi am făcut și sper că o să continuăm să facem în momentul în care ne așezăm cu producția niște beri ediție limitată. Ediție limitată care unele au plecat, cât ai zice, bere. Are o decepție mare. Satisfacția e că au ajuns la oameni care chiar și le-au dorit. Dacă nu era pandemia, unde crezi că erai acum cu afacerea ta? Dacă nu era acel lockdown? Cred că putem zice că fuck-up-ul ăsta dat de pandemie ne-a dat și un, nu știu dacă avantaj, dar un răgaz. Puteam să o dăm rapid de gard. Cu o cerere mare sau cu listarea în anumite lanțuri comerciale care ar fi avut deschidere maximă, că îmi pare că se intra ușor cu orice în supermarketuri înainte de pandemie, era o sete mare de tot ce înseamnă produse noi și cred că am fi putut să o dăm ușor de gard, fără experiența ce ne-a dat-o încetinirea asta a pandemiei. Cred că am avut timp să rumegăm, cred că am avut timp să ne punem la punct niște procese pe care chiar dacă teoretic le știam, în practică nu le-am experimentat niciodată fiind la început și cred că am avut timp să înțelegem și un pic care e mersul lucrurilor în business. Până la urmă, fuck-up-ul ăsta care a fost pandemia pentru voi, înțeleg că l-ați luat și l-ați fructificat. A trecut foarte puțin, parcă nici n-am curajul să zic că a trecut. Da? Sunt foarte puține luni de când, uite, din decembrie vindem Vulturar și a explodat la nivelul ăsta, a ajuns la nivelul ăsta. Mă sperie un pic pentru că a trebuit să tăiem din toate berile dragi cu care am început, în același timp ne dăm seama că ne permite să avem un cash flow corect
Și nu e ceva de ce să ne fie rușine, până la urmă e o bere foarte bună și o bere pe cât de simplă s-a dorit ca să nu fie de speriat, pe atât de complexă și de rotundă și de interesantă pentru oameni. O ajută și branding-ul, o ajută și poziția care a luat-o oarecum organic în raftul berilor artizanale românești și o ajută deschiderea pe care o au cetățenii și, din fericire, tot mai mult orădenii către ea. Și la cât de bine merge acum cultural în acest lucru, care crezi că sunt cele mai de temut momente care urmează pentru voi? În afară de... Un blocaj. Da. Un blocaj din cauza capacității noastre sau din cauza limitat de capacitatea noastră de producție, care nu e foarte mare și cam asta. Dacă aveam temeri pentru celelalte beri care erau chiar speciale sau speciale, dacă aveam temeri legate de... Da, dacă aveam temeri legate de aprovizionarea cu materia primă, la Vultura nu mă tem foarte tare de asta. Materie primă de bază, foarte bună într-adevăr, adusă din import, pentru că nu găsim ce ne trebuie aici, dar există disponibilitate pentru malți, pentru hameiul care le folosim în berea asta. Mersi. A crescut prețul foarte mult la ambalaj, în schimb, de asta cred că știe toată lumea care produce ceva. Altcineva? O bere cu o etichetă, cu o bicicletă pe ea, nu E tot ce poți să visezi. O singură rugăminte, da, să nu fie cu 3 roți, că e în altă categorie de vârstă și e ilegal. Dar e mai safe. Mersi. Chiar face plăcere. Poate vă gândiți până mâine să aveți pietoni, să nu fie probleme. Și Paul rămâne cu noi în continuare până la sfârșit. Bineînțeles, eu cred că o să plece ultimul. Până nu se termină berea, el nu pleacă. Și mai puteți să-i puneți întrebări până la sfârșit, așa că... Despre ultimul slide. Despre ultimul slide, da, așa a spus Paul, despre ultimul slide să-i puneți întrebări. Și să, în timp ce beți. Bun. Hai să-mi iau aparatura. Să nu scarpe. Cred că întrebări am trecut. Și ultimul invitat în această seară este un antreprenor, îl cheamă Cosmin, conduce afacerea Ambiflux de 14 ani și cu siguranță că ați văzut iluminatul public, dar n-ați știut din anumite zone ale orașului făcute de Ambiflux, dar n-ați știut că este făcut de ei. Așa că haideți să îl aplaudăm și să-i auzim povestea. Mulțumesc, Violeta, pentru invitație. Și eu vin după a doua invitație. La prima nu știam exact. Eram exact în aceeași situație ca și Paul. Nu simțeam că am avut un fac-up despre care să vorbesc. După pandemie, fără să fie vorba despre pandemie neapărat, am început să mă gândesc la tot istoricul și am ajuns la concluzia că ar fi totuși câteva de povestit. Până la urmă, în timp ce făceam stabileam ideile pentru speech-ul de astăzi, a trebuit să elimin dintre fac-up-urile care au fost. Deci, de marca Ambiflux, vreau să întreb cei din sală, câți din sală știți, ați auzit până acum, înainte de a vedea promovarea pentru acest eveniment? Ok, deci avem mult de lucru. Deci ăsta ar fi unul din primele fac-up-uri. Noi am început în urmă cu mai bine de 15 ani. Dacă scădem anul pandemiei, e ok și cu 14. Împreună cu fratele meu, suntem doi asociați. El este pe partea tehnică, eu sunt pe partea organizațională și economică. Am început în beciul propriei case. E prima linie de producție de corpuri de not cu LED.
undeva în 2006, cu un cuptor făcut de noi, ceva similar cu ce are Celestica. Dacă e ceva de la Celestica, puteți face o comparație. În perioada aceea testam, se schimba tot la 3 luni, era o generație nouă de LED-uri și testam tot ce apărea, absolut toate LED-urile care apăreau. În 2004, practic, au apărut LED-urile pentru iluminatul general. Și noi am început în 2006, testând, în 2007 a fost primul produs, iar ulterior, încet, treptat, am ajuns să avem hala proprie, în condiții moderne, cu utilaje de generație actuală și să fim chiar în topuri ca și vânzări la nivel local. Începutul aici apare doar în 2011, firma din 2006 a fost și mai jos curba. Deci se vede că creșterea a fost treptată, frumoasă până în 2016, un vârf pe care încă nu am reușit să-l egalăm. Și după aia, pandemia încă nu ne-a afectat în 2020, până în 2021. Primele proiecte au fost pe partea de iluminat arhitectural. Aveam cel mai complicat produs pe care l-am făcut în cei 15 ani, a fost primul produs. Era un produs cu comunicare de iluminat arhitectural cu schimbarea culorii, comunicare pe un singur fir, deci 3 fire de alimentare. Mergea pe orice instalație existentă care avea și pământare. Piața principală, bisericile. În 2008, prima criză pe care am cunoscut-o noi și probabil prima pe care am cunoscut-o românii după Revoluție. Până în anii 2000 nu prea au fost crize pentru că eram într-o criză perpetuă. Cu ocazia acelei recesiuni economice, am pivotat de pe iluminatul arhitectural pentru că bisericile au rămas fără finanțare. Nu mai dona nimeni bani ca să primele nu le mai dădeau și oamenii nu aveau de unde să mai doneze. Și am pivotat spre iluminat industrial, de unde treptat am ajuns și la iluminatul stradal, ca și o evoluție firească. Alele industriale având și parcări și alei, aveam produsul, a rămas doar să punem în operă. Probabil recunoașteți Dealul Ciuperca, care fostul și urmează în toamnă, am înțeles că se inaugurează din nou. A doua variantă, același iluminat. Autostrada Borș 2 Biharia. Este tot de la noi. În 2013 am ajuns și în America la CRI. Noi eram primii din România și nu pot să spun singurii, dar cei mai mari clienți ai CRI, care era numărul 1 în lume pe LED-uri, și ca și calitate, și ca și performanțe, și la vânzări chiar, în perioada aceea. Am primit chiar și o diplomă din partea lor, fiind atestați ca și CSP, CRI Solution Provider, pe singurii pe România și Ungaria. După vreo 2 ani de tratative cu ei, am reușit să fim acceptați în acest program, ca urmare a recunoașterii expertizei pe care o aveam în domeniu. Cum ați văzut în primele slide-uri, testam absolut tot și într-o perioadă noi, fratele meu făcea un produs, 2-3 zile mai târziu, o săptămână mai târziu, scotea CRI-ul o fișă cu o sugestie de produs, foarte asemănător cu ce aveam noi deja făcut. Deci la nivelul acela eram în perioada aceea. Ulterior am început să scadă ritmul de dezvoltare de la 3 luni la 6 luni, înapoi la 1 an. Acum evoluția este undeva la 2 ani, dar mai mult de marketing. Deci s-a cam plafonat tehnologia. Am fost invitați și la Universitatea din Timișoara să învățăm pe cei care învățau iluminatul. În 2014 am participat la primul târg, era singura firmă din România care expunea în Frankfurt la cel mai mare târg de iluminat din lume. Pot să spun că este unul dintre primele fuck-up-uri. După cum se vede, un stand simplu, poza probabil că
e mai bună decât era în Gabete Staru. Nu știu dacă vă dați seama, în colț este un autocolant făcut în ultimele câteva zile înainte să plecăm. Expozorul a fost flat pack ca să putem să transportăm cu o mașină mică, pentru că nu mai prinsesem transportul pe curier. 2 ani mai târziu ne-am luat revanșa. Târgul este din 2 în 2 ani și am mers mult mai bine pregătiți. Am învățat din experiența dinainte și rezultatele s-au văzut. În același an, practic împlineam 10 ani de activitate. Am avut o festivitate la noi, inclusiv autoritățile locale au fost la eveniment. Echipă mare, aici jos, aici vedeți echipa de la acea vreme. Și asta se întâmpla în 2016, urmând ca la jumătatea anului 2018 un sfert din echipă, o treime din echipă chiar, să plece în decurs de 2 săptămâni. Deci am avut, să zic așa, primul impact mare în ce privește lipsa de comunicare și partea de grafic, nu se vede aici, o să vedem mai un pic. Am ajuns chiar în pofida plecării colegilor noștri, am reușit să menținem vânzările, am văzut chiar și în India, aici este biblioteca Tagore din India. Am avut și vizite, pe atunci încă viceprimar, cu o delegație pentru un vizită la hală. După care ne-am pregătit pentru următoarea ediție la Light and Building, cea mai mare de care vorbeam, în 2020. 13 ne-au asigurat cu o lună înainte că sigur se va ține evenimentul, după ce a apărut deja problema cu pandemia. Am făcut și standul, ne-am pregătit de plecare, cu 2 săptămâni înainte s-a anulat, de fapt s-a amânat până în toamnă, ulterior anulându-se complet ediția. Practic, în 2020 am mers din inerție. Am finanțat contracte existente, lucrând în iluminat public și hale industriale, care sunt proiecte de durată, în general, 1 an, 2, 3 ani contractate, au fost terminate și se vede și pe grafic aici, încă în 2020 am avut chiar o creștere de 4%, care pot să spun că este chiar un alt fac-up. Pentru că toate fondurile de rambursabile care s-au dat după aia se dădeau pentru cei care aveau scădere în 2020. Nu conta că în 2021 scăderea a fost de 40%. Între timp, chiar dacă a fost creșterea de cifră de afaceri, cheltuielile crescuseră și profitul a luat în jos. Datorile au început să adune. Undeva în acea perioadă vreau să spun că, și să mulțumesc și pe această cale clienților noștri fideli, care au continuat să investească și să aibă încredere în noi și să ne folosească produsele, să plaseze comenzi, să susțină practic afacerea. Deci aici vorbim de Madrugada, care a construit și în acea perioadă Cubies, care au lansat EAS Residence, care au făcut blocuri noi și Vest Residence. Pe partea de datorie vreau să mai spun doar că datorile se adunau. La un moment dat aveam și o întâlnire cu un furnizor care aștepta și el să primească banii. Și în discuția cu el îi spuneam că am reușit să rezistăm erau 14 ani atunci. Și atunci m-a lovit când răspunsul lui, care a fost: îți dai seama ce rău sună asta. Ați reușit să rezistați. Și despre asta e vorba. În România nu există cultura antreprenorială din vest și eșecul e considerat ceva rușinos. Tocmai de aceea și evenimentele acestea care
încearcă să ne ajute să privim dincolo de eșecul temporar. Deci un business, asta vreau să spun de la început, nu știu câți sunteți antreprenori, dacă care are o afacere mai mare, mai mică, prea puțin. Cine vrea să devină antreprenor? Nimeni nu vrea antreprenor? Ok, felicitări! Deci, probabil că dacă ați vrea să deveniți antreprenor, sfatul meu ar fi să faceți un abonament la un psihiatru, la un psiholog, să citiți cât mai mult despre managementul stresului, pentru că nicio poveste nu vă poate pregăti pentru ce urmează. Și perioada cu graficele în jos și cu când cheltuielile continuă, dar casările lipsesc, este cea mai dificilă. Când construiam hala toată am construit-o cu credite bancare. Când a venit și actualul primar în vizită, ne-a întrebat dacă este pe fonduri europene. Și răspunsul mi-a fost pe fonduri europene ale altora. Adică, practic, noi vindem celor care fac hale mari și pe Inostradal, care majoritatea sunt cu fonduri nerambursabile, dar noi am luat credit. Și în 2014, când am construit prima parte, am făcut în 2 etape în hala, am lucrat cu un consultant fiscal, un consultant de credite, un broker de credite, și văzând la ce sume se ajunge, m-a întrebat, după ce am semnat contractul de credit, că eu pot să dorm noaptea. Cum pot să dorm noaptea cu sumele astea? Și vreau să spun că sumele erau un sfert din cât au ajuns 2 ani mai târziu. Nu aveam nicio problemă să dorm noaptea, pentru că știam că lucrurile sunt în creștere și treaba merge. Noi, când am construit hala, aveam în discuție 3 clienți cu peste 1.000.000 de euro fiecare. Pe rând, după ce am finalizat construcția, am căzut din diferite motive, rând pe rând. Și am rămas, practic, cu investiția făcută, pe care niciunul din cele 3 proiecte nu l-am putut face cu utilajele și spațiul existent. Și toți clienții au cerut să le dăm garanții, am lucrat un an de zile la fiecare din proiecte, în același an, pentru a oferta și a da simulări și tot felul de documentații pe care le-au cerut, urmând ca să ne spună că urmează câteva luni să vină investiția, poate trebuie să ne mișcăm. Am făcut un calcul scurt de logistică să vedem ce înseamnă unul din contracte și era undeva un camion pe zi sau 2 camioane pe zi. Noi aveam spațiu atunci 500 metri pătrați cu birou cu tot. Deci, practic, ar fi trebuit să mutăm marfa pentru timpul producției. Deci, ca să avem acces la diferite mașini, trebuia să mutăm stocul, care era blocat accesul la mașini. Și motiv pentru care am decis extinderea halei. Și pe când am terminat proiectul, s-au risipit și oportunitățile de milioane. Urmând anul acesta să nu se vede pe grafic pentru că încă lucrăm la el, dar ar trebui să ajungă la mai, cel puțin la nivelul 2016. Și de aceea putem discuta acum despre FACAP-ul de 2021. Mulțumim frumos! Întrebări dacă sunt pentru Cosmin. Eu te înțeleg în ceea ce înseamnă antreprenoriat, sunt în aceeași oală, dar întrebarea mea a fost foarte atentă. Ai spus au plecat 1/3 din oameni. De ce? Da, a fost o situație de lipsă de comunicare. Erau probleme pe partea de cash flow. Am făcut eforturile deci tot timpul să plătim la zi salariații sau cu întârzieri de doar câteva zile. Aveam 2 colegi care erau și antreprenori. Ei nu au vrut să fie angajați cu carte de muncă, ci au vrut să fie cu contract de colaborare între firme. Ei au avut firmele lor. Și fiind ca și firmă, am discutat cu ei ca și firmă, cu factură, termen de plată și ei nu-și primeau banii în data de plată a salariului, pentru că erau antreprenori.
Dar se pare că au vrut să fie antreprenori doar la beneficii, nu și la obligații. Și din motivul ăsta au apărut nemulțumiri care au fost risipite, între ei au fost care au lansat, să zic așa, zvonul că firma este perducă. Știa el de la tatălui care a avut o firmă și în acea situație am intrat în faliment după un an. Noi am trecut de atunci 3 ani și o ducem, am trecut de pandemie. Deci ce vreau să zic cu pandemia, nu știu dacă e neapărat un fac-up ce s-a întâmplat în pandemie la fiecare, pentru că nu am făcut noi. Deci fac-up este că au plecat colegii, că nu am discutat cu ei. Dar faptul că a venit pandemia după aia este doar un context nefavorabil, să spun așa, la care trebuie să ne adaptăm. Și Azi echipa voastră este întreagă din nou sau la ce nivel? Am reușit să menținem și chiar să avem mici creșteri activitatea, fără să mai creștem echipa la nivelul inițial. Momentan suntem în jur de 10 persoane, atunci eram 15. Deci au mai plecat, am mai angajat, dar am crescut eficiența. Alte întrebări din sală? Sunt curios, creditul, la ce costuri s-a ridicat? Costurile creditului. Adică dobânzi, comisioane... Ar trebui să vorbim despre credite. Dacă le-ai achitat, vreau să zic. Noi am avut, la un moment dat, 5 bănci am avut la un moment dat. Acum am mai lucrat cu 4. În același timp vreau să spun. Am luat în perioada de dezvoltare din 2006, am luat absolut toate creditele care puteam lua. Deci mergeam la bănci și cine ne dea credit luam. În general credite pentru nevoi curente, cu dobânzi în jur la 9-10%, dar cu garanții mai puține sau deloc. Pentru construcția halei am avut un mix de credit de nevoi curente plus un credit de investiții cu garanție. Cel cu garanție era undeva la 5,8-6% cost. Cel de nevoi curente era chiar mai bun pentru că era cu programul Jeremy și avea o parte de o reducere de la Banca Mondială. Aici îmi place mult mai mult discuția aceasta pentru că se leagă de topicul Vlad de Arison, sunt medic dentist. În privința creditelor, am văzut că foarte puțini sunteți antreprenori, nu știu, foarte mulți angajați bănuiesc și vreți să vedeți cum este un antreprenor. În Danemarca, de exemplu, în 2019 aveam ocazia să rămân ca medic stomatolog să achiziționez două clinici cu un credit de 0,8% dobândă. Credit de investiții. 1.200.000 de euro. Iar creditul pentru locuință undeva sub 0. Deci banca ceva de genul hai vino că îți plătim noi să vii să te așezi aici. Da? Deci vorbim despre o investiție care aduce o plus valoare unor comunități și creditele care se achiziționează sunt la niște costuri enorme. Nu știu dacă vă puteți închipui ce înseamnă 9% pentru un antreprenor. Este chiar mai mult decât creditele cu buletinul pentru electrocasnice. Mult succes și felicitări! Mulțumim! Problema finanțelor în România este una de sistem și chiar în câțiva ani auzeam în presă și chiar și în sistemul bancar, bancherii se plâng că România este o țară, firmele din România sunt prea sărace și nu au profitabilitate, deci nu au valoare adăugată ca să poată plăti credite. Dar la ratele astea dobânzilor nici nu mă miră. Avem o întrebare? Mulțumesc, Fabian Iștvan mă numesc. Eu am o curiozitate așa pentru cei care au curajul ăsta să facă niște business-uri mai mari. Care e motivația? Mai multe întrebări, dacă se poate. Unde vă vedeți peste 10 ani să fie 5, că lumea e cum e în ziua
azi și ce vă împinge sau care e target? Unde vreți să ajungeți până la urmă? Cam atât. Mulțumesc mult. Mulțumesc de întrebare. Chiar am omis să spun la început. Când am început firma, am început în 2006, în perioada, nu știu dacă vă amintiți, se închideau toate fabricile. S-au închis continuu. S-a închis. S-a închis o grămadă de fabrici. Sinteza, cred că a mai mers o perioadă, dar cam tot ce era mare în România s-au închis. Și au rămas multinaționale și am considerat că este obligația noastră să reconstruim sectorul industrial și pot să spun că primul FACA este chiar începutul firmei, în sensul în care noi am început cu producție. Nici un producător, din cât știu eu, nu a început cu producție, toți au început cu comerț. Și au trecut, după ce au avut o piață la producție. Ne-am început fără piață, fără să fim cunoscuți, fără capital, cu producție. Singura chestie era capitalul uman, adică noi și know-how. Și unde vă vedeți în 5 ani? Peste 5 ani e o perioadă destul de scurtă. Deci undeva la 10 ani, noi chiar înainte de pandemie, în 2019, am expus și în New York, la o expoziție în zona hotelieră, de amenajări. Doar că după pandemie am oprit orice investiție în zona aceea de a ne extinde spre piața din SUA și din criterii logistice și economice, plus că și granițele s-au închis inclusiv la SUA. Probabil vom relua demersurile pe direcția aceea și văd brandul la nivel internațional și cu expunerea la Frankfurt. Scopul era să ne extindem pe Europa inițial, dar este foarte dificil pentru o firmă românească să intre pe o piață, o firmă românească de tehnologie, să spunem. Probabil cu textile, cu industriile consacrate în România, mai e cumva, dar pe tehnologie e foarte dificil să intri pe o piață germană sau franceză sau chiar și în Italia, pentru că sunt foarte patrioți. Deci ei știu să cumpere de la ei și asta am avut plăcerea să aflu că și la noi există un grup restrâns, într-adevăr, de antreprenori care încearcă să perpetueze și să creeze acest trend de a sprijini afacerile locale, care e foarte greu de explicat impactul. Deci când cumperi de la o firmă locală, stimulezi salariatul respectiv, tot ce înseamnă transport, primăria, absolut. Și banii, practic, în loc să plece, deci la producție vorbim de un cost cu materie primă, un cost cu manopera, cost de logistică și costurile investiționale. Partea investițională, dacă e cu bănci, și acolo românesc sau nu, prima bancă care mi-a dat credit a fost CECBank. Deci banii au rămas tot în România, măcar. Acum avem la mai multe. Și BT-ul, care era românească la vremea aceea, ne-au sprijinit într-o perioadă. Mulțumesc! Caterina este numele meu. Din prezentarea lui Iti și a lui Paul am văzut așa o pasiune. Pasiunea vine din interior. La tine am văzut pasiunea acolo în garaj. Pasiunea asta a rămas când, wow, vezi, uite, stâlpul ăla e de la firma noastră? Sau ce înseamnă pasiunea în iluminat? Sau unde te afli tu acum cu pasiunea asta pentru că la tine se vorbește foarte mult de cifre, afaceri, bănci, chestii care nu sunt plăcute, așa și pasiunea rămâne, ți se... Da, mulțumesc de întrebare. Pasiunea este la noi împărțită în două. Suntem doi asociați. Fratele meu este pasionat de electronică și este și motivul pentru care am început pe iluminat cu LED. Eu sunt absolvent de științe economice și întâmplarea face că la științe economice nu se face la fizică tot capitolul care ține de iluminat. Practic am sărit în liceu peste iluminat.
Când am început afacerea, am luat manuale și internetul să învăț ce înseamnă iluminat, cum se fac măsurători și la primii clienți am făcut măsurări care trebuie să garantăm nivelul de iluminat. Când am început, lumea nu credea că din LED, care este acel mic bec din televizor, se poate obține lumină pentru încăpere. Și trebuia să-i convingem și să le dăm garanții. Și au cerut garanții de nivel de iluminat. Noi nu aveam, era produs nou, am luat un luxmetru, am făcut măsurători, am introdus într-un program, am învățat programul, deci tot în decurs de o săptămână, am găsit un program, am învățat, am creat fișierul compatibil, măsurat de corpul nostru, ca să facem simulare și să vedem pe ce dăm garanție. Deci pasiunea există, ca să răspund la întrebare. Eu am fost pasionat de fizică și încă din generală. Doar că în liceu, chiar dacă eram pasionat, nu era profesoara pasionată și am pierdut... Pasionată sau pasională? Nu era nici pasionată. Probabil că nici pasionată din câte știu eu necăsătorit. Și la o vârstă spre finalul carierei. Da. Ai început cu primul fac-up, în momentul în care ai pus prima întrebare și ai văzut că lumea nu știe de voi. Exact. De ce nu știe de voi? Noi suntem, ați văzut, axați mai mult pe iluminat industrial industrial. E o nișă mai puțin publică, să zic așa. Adică e iluminat public, toată lumea îl folosește. În Oradea avem foarte multe proiecte, nu am adus, m-am limitat cu greu la 40 de imagini când Violeta a cerut 10. Și n-am pus atâtea, dar avem la Ciuperca, podul Centenarului, podul Decebal, în piața, chiar aici, în faza de Alegria. Este unul din primele proiecte care l-am făcut. După ce cei de la Digi au montat stâlpii, au pus niște becuri cu LED cumpărate din China, au o problemă că nu ajungea lumina jos. Și întâmplarea a făcut că ne-am făcut abonamentul pentru hală. Mi-am spus, și vine din clădire, mă sună să mă întorc, că vrea șeful să vorbească ceva cu mine. Și era vorba despre acești stâlpi care erau proiect pilot. Am făcut calcule din nou, simulări, am dezvoltat un produs ca să se potrivească, trebuia și forma să fie special, pentru că Oradea are niște pretenții la nivel estetic. Am lucrat cu o firmă din Italia ca să obținem forma aceea, după care proiectul a fost de succes, luminatul a fost... Practic, stâlpii erau montați greșit, la distanță mult prea mare și era aproape imposibil să obții un iluminat uniform. Am reușit cu mai multe reglaje într-o lampă, cele cu pălărie, dacă știți, care e normal o lampă cu lumină omnidirecțională, care în toate direcțiile. Noi am făcut cu lentile și cu tilt, cu orientare, încât să dea lumina pe drum, chiar dacă stâlpul era cu 3 metri mai retras. Și să dea și pe toată distanța. După care au intervenit contractele prin licitații, fiecare separat, cerințe prea puține și s-au pus prețul cel mai mic. Dar avem alte proiecte și în zona privată, în Oradea. Și în Horeca. Avem la Prezident, este unul dintre clienții noștri, să zic așa, fideli. În Aquapark am montat în urmă cu, cred că 10 ani deja, 7 ani. Și după 7-8 ani au venit că trebuie revopsite corpurile, că s-a depus, practic, de la apa termală, s-au depus săruri și trebuiau curățate. Ei au avuseseră și alte corpuri luate dinainte acolo, care au funcționat cam 6 luni. A noastră au mers 7 ani în condiții de apă cu foarte termală, foarte corozivă. Produce, vinde și montează. Nu facem montaj. Deci proiectăm, producem și vindem. Da, țineți legătura cu cei care montează, că la urma urmei
Da, deci noi, clienții noștri sunt practic firmele de instalații electrice, care ele au contractele pentru montaj, nu prea vedem direct primerilor. Din Oradea am uitat, mai am focusat la sporturilor Antonio Alexe, chiar înainte de pandemie. Reflectoarele. Eu sunt de meseria prim-ministru utilitar și am pus mâna pe reflectoarele dumneavoastră. Da, cred că ne-am uitat. Le-am montat, de fapt. Da, acolo era o mică problemă de orientare inițial, după care v-ați cățărat din nou și s-au reglat și a ieșit ok. Da. Mai am eu o întrebare, dacă nu mai este din sală. Acum, cu atâtea proiecte, credite, atâtea încercări, ai spus la un moment dat că ai nevoie să ne gândim bine dacă vrem antreprenoriat și să ne alegem medicul psihiatru de la început. Și acum vreau să te întreb, cum dorm noaptea? Asta era continuarea la povestea cu sală de credite. Atunci dormeam foarte bine. După pandemie, când am avut noroc, pentru că noi pandemia ne-a ajutat. În primul an, fiind pe creștere datorită proiectelor existente, am beneficiat totuși de clemența statului, că ne-a amânat taxele timp de aproape un an de zile. Problema e când s-a terminat anul, că au venit la plată. Și atunci au început problemele cu somnul, când adormeam repede, că nu am probleme cu adorm, problema e după ce mă trezesc. Undeva după o oră, două și după aia până dimineața. Te uitai pe Tereza? Sau se... Da, deci erau tot felul de gânduri. Dar alternativa la psiholog sau psihiatru sunt prieteni și colegii, practic, ai cu cine discuta și să vină idei, cum spunea și oameni din alte domenii pot să-ți arate unde greșești flagrant, unde practic toți din domeniul greșesc flagrant și nu-și dau seama, pentru că e o normă a domeniului. Noi când am început, iluminatul cu LED nu exista. Era un pariu al americanilor de la CRI, pe care Philipsul nu-l credea. Deci Philipsul a inventat partea albastră, partea de fosfor care se pune peste partea albastră. CRI a inventat partea albastră din LED. Din LED-ul albastru, practic, lumina albă se formează din LED albastru cu un strat de fosfor depus peste. Și în funcție de grosimea fosforului, lumina este mai gălbuie sau mai albăstruie. Partea de fosfor a inventat-o Philips. Dar ei n-au crezut în invenția lor și n-au investit, plus că aveau investiții foarte mari pentru becuri și interesul a fost să meargă în continuare business-ul de becuri. Criul, schimba, fiind singurul lor produs, nu aveau becuri clasice, au încercat să promoveze foarte mult. În România, noi am făcut cunoscuți, au cumpărat și Elba într-o vreme, dar cantități mai mici decât noi. Deci la CRI, primul proiect mare pe un model de LED din lume a fost făcut în Oradea. Era o hală și au întârziat cu o lună livrarea pentru că era atunci se introducea în producție LED-ul. La nivelul ăsta lucrăm. Practic, ultima generație care apare, o testăm, vedem și venim cu cei mai buni. Aici dezavantajul e că încă nu sunt amortizate investițiile și prețul nu e chiar de dumping, dar în general se amortizează din eficiență, durabilitate, faptul că nu se fac intervenții cu alpiniști, unde cazul aici pare rău. Nu o să vă ajute prea mult. Mai avem în Oradea turnul Bisericii Sfântul Nicolae, unde este exact proiectorul, primul model ce l-am făcut, doar că nu cu schimbarea culorii, ci cu lumină albă, s-a montat pe turn pentru că este greu accesibil. Și au vrut să aibă un produs, chiar firmă concurentă l-a montat, ei aveau produsele lor, dar au cumpărat de la noi acest produs ca să nu riște să se defecteze foarte des, că nu aveau acces. Mulțumim, Cosmin! Mulțumesc tare frumos tuturor vouă trei care ați avut curajul să veniți în fața noastră, să vă prezentați
business-urile, eșecurile, greutățile, încercările și până la urmă ne dați și nouă curaj să încercăm. Și vouă, sper că și vouă celor din sală. Am observat la toate evenimentele anterioare, majoritatea participanților din sală au fost angajați, corporatiști, dar de ce nu poate fi primul pas sau primul gând spre antreprenoriat? Vreau să continui cu mulțumiri. În această seară avem mai mulți parteneri care sunt alături de noi și nu sunt doar de la această ediție. Vreau să încep cu prietena mea, Mirela Păr, care este cosmetician medical specialist și de 2 ediții ne oferă un premiu, urmează să avem și o tombolă. Haideți să aplaudăm Mirela. Mirela este și psiholog, așa că dacă aveți nevoie vreodată, vă fac un pic de reclamă. Vreau să-mi mulțumesc lui Paul că a venit cu berea și asigură formatul complet al acestui eveniment. Îi mulțumesc lui Ionuț că este alături de mine de la prima ediție și vine cu sunetul, cu pozele, cu filmatul. Îi mulțumesc lui Raul că a venit și el alături de noi în această ediție să ne filmeze. Și mai avem un sponsor pe Rareș, el nu este astăzi prezent, ne-a dat câteva premii pentru voi în seara asta, are o sală de sport. Gustările sunt asigurate de brutăria artizanală Artizan, vedeți că în seara asta totul este artizanal. Așa, și nu în ultimul rând vreau să-i mulțumesc soțului meu, că și el tot timpul este alături de mine și îmi cară toate sculele pentru evenimentul ăsta și nu mă lasă niciodată. Deși tot timpul pot să-i pun în agenda, vezi în data de nu-ți spui nimic. Bun, am o mică problemă. Sunt câțiva copilași în sală și urmează un filmuleț mai de ochiat. Am uitat să specific în anunțul evenimentului că este plus 18, dar acum asta este, dacă este fac capul meu, poftim? Așa, am mai auzit din sală, că din tinerețe se începe, așa că... Bun, vă mulțumim pentru donațiile pe care le-ați făcut sau pe care urmează să le faceți. După cum ați văzut, intrarea este gratuită. Vreau să păstrez acest lucru. Tot ce facem este pe cheltuiala și efortul nostru și pe timpul nostru, așa că vă mulțumesc tare frumos că ați venit în seara asta alături de noi.